Bine v-am regăsit la un nou episod astăzi. Ce avem noi aici? Ne-a dat la început cum am băgat eu la chesturi, așa. Ne-a dat din asta, hopa. Da, astăzi... Stick, serios? Serios, nu mi-l trebuie. Astăzi noi ne vom juca Minecraft. Da, avem nu. Astăzi vom juca Minecraft și dacă avem și acolo coordonatele. Dacă o fi să fie, o să mergem și după diamante, deci, na. Bun. În primul rând să ieșim și noi din jungla, hai să dau și eu dă-i tată la tea, dă-i la tea, dă-i la tea. Dai play. Câte zile mă joc. Câte zile, așa. Gata, hai facem așa. Mâncați-aș limba. Tot îmi vine în minte faza aia cu Q-Sanity de zice ăla nociv. Mâncați-aș limba ta. Cu Skinecraft. Toată lumea, sincer. Bine, nu cred că uita multă lume de seria. Bă, eu mă duc înapoi. Stai așa că eu m-am dus înapoi. Băi! Bun. Mă, eu mă duc înapoi. Stai așa să văd. Nu cred. Eu mă duc înapoi, mă. Da, mă duceam înapoi. Doamne. Bun. Bă, știți ce vreau eu? Nu mereu la mine, glumesc. Că n-avem nici torțe, n-avem nimic. Trebuie să mergem să căutăm village, nu știu, tot. Trebuie să căutăm. Bun, și am mai băgat și eu niște moduri, așa de distracție. Să ne distrăm un pic. Ia stai așa, am băgat ceva în plus. Stai așa. Că după aceea mă pun înapoi pe ălanită, pe... Nu iau nimic. Păi nu băga nimic în plus. Nu băga nimic. Bun. Eu aș vrea să fiu adventure, adică spectator. Nu e spectator. Da. Așa să mă fac survivor. Bun. Hai. Oaia, știu prost. Iarăși mă duc una. Hai, Doamne. Fă-mă și pe mine mai deștept. Niam. Bun.
Și am dat și keep inventory dacă cumva mor să nu, așa că vere, mi se paie. Mi se pare foarte mi se pare foarte aiurea vere. Cum am avut și în episodul trecut, nici nu mai știu dacă l-am postat, eu să am diamante și să le pierd. Deci, nu mi-a plăcut faza aia. Nu mi-a plăcut. Dacă nu mi-a plăcut, nu mi-a plăcut. Deci... Stai că eu cred că văd în... Ei, nu știu. Bun. Hai, mai tăiem. Bun. Dă-i la lemne, tati. Dă-i. Bă, sper că nu o picat ceva și vine să mă mănânce dracu. Mi s-a părut că o picat ceva. Ia. Multimont. Ele, cum să... Așa. Teleport. Nu te. Nu! N-am știut că chiar să face. Nu, dă-i, așa, da, dă-i. Mamă, cum ar fi să marcă, dar n-are cum. După diamond. Cum era vere să margă? Mamă, dacă mergea, mă spărgeam de bulan. Ha? Da. Bun, și dacă vreți să intrați pe serverul ăsta a meu în care o să fac un orășel, alte chestii, mai una alta, că chiar o să fac, să-mi scrieți în comentarii și o să vă bag și pe voi în serie, de exemplu, că eu vreau să fac cât de curând o serie. Bam, tuculai. Sparge. N-am vrut. Au. Bă. Aolo. Mam. Stai așa. Acolo. Bun. Stai așa. Ce ăsta? Stick.
Bă, ce ziceți? Merem la minat. Nu știu. Parcă m-aș duce. Ja, parcă, ja. Nu. Cucu, ba. Bată-te, Dumnezeu! Da, hai să ne facem noi torță. Stai, unei. Bam. Bam. T-O. Așa. T-O. Coal. Da, de unde e coal? Bă, normal ar trebui să găsim când săpăm, în timp ce săpăm normal. Deci chiar ar trebui, deci... Eu zic să începem. Să nu mai stăm la discuții. Bun. Cum ar fi am să dăm de lavă? Mamă, ce nerv m-ar apuca. Bun. Hai că ar trebui să găsesc coal. Bine, ar trebui, dar nu e să fie. Bun. 44, 43. Așa. Bun. Hai că imediat dăm și de diamante, că suntem... Bravo! Bine că mi-ai dat apă. Și la ce mă ajută apa? Da. Hai să blochez după acesta. Bă, vere, nu vedem nimica. Îmi trebuie, nu pot să mă duc la mine. Nu pot. Dar de unde vine apa? Bă, știi ce? Nu. Facem atunci așa. Băgăm față. Ca să le lăsăm apă în pace și continuăm.
Nu știi bine oare? Fere, m-am săturat de apă. Mai dă un cumul, Fere. Să nu putem nici mina din caun. Nu, mai bine merem la suprafață. Nu putem, Fere, nu putem, că n-avem nici torță. Ne trebuie să găsim o torță, un village, că acolo o torță, ce urtim și noi. E acolo. Opa, poate găsim aici călnii prin pământ să luăm și să minăm. După ce nu... What the f... Bă... Păsări până la ele. Hai că nu cred că ajungem. Nu cred că ajungem. Bine că nu vin zombie la tine. Nu stau mai zombie, nu vin. Stai că dacă am plecat de aici în sus, s-ar putea să pic. Mai ales că după ce mor, după ce pic, mă mănâncă și zombie. Mamă! Vedeți ce mi-am dat keep inventory? De asta. Că mă pierd aiurea. Că mă pierd aiurea itemele. Ia. Mi le pierd aiurea. Mi le pierd din cauza prostiei mele. Și... na. Stați așa că... Da, du-te dracului că înjur aici pe episod. Cum e așa de rapid? Hai să vedem dacă mai ești rapid și în apă. În sfârșit. Aoleu. Bă, știi ce?
Ce m-a nebunit minereu ăsta care de nimic, ăla. Uite că îl Doamne ajută. Ce m-a nebunit minereu ăla de nimic, că nu te ajută la nimic. Bine, nu chiar la nimic, că te ajută la ceva, dar pentru mine e un nimic minereu ăla. Nu mai stau aici că nu mă fac nervi degeaba. Și apoi nu intru nici aici. Ver. Bă, mă apucă tăți Dumnezei și dracii. Jur că mă apucă tăți Dumnezei și draci. Așa unii. Știi ce? Să nu mă mai complic, mai bine fac așa. Bă, dar nu pot să ajung la un amăr de... No, eu te mă duc, nu... Eu te mă duc acolo. Nu se poate să nu mă duc, nu. Au. Da, nu mă mai duc. Mai bine. Mai bine nu mă mai duc. Mai bine nu mă mai duc, că nu mă mai enervez. Degeaba. Dar păi și eu prost, de ce n-am dat viteza? What the fuck? Deșert. Mergem în deșert. Yay! Bun. Eu văzusem altceva. Nitoță, asta așa. 16, bun, pe aia că mă duc la mâna deja, dacă tătăm 16, la ce să mai stau la suprafață să-mi fac dragi degeaba? N-ai să o vezi. Bun. Bă, și vreau să vă zic că în curând o să-mi fac o mafie, o să-mi fac o bază. Bine, nu o să fac eu, să facă prietenul meu, dar da. Că eu, sincer, mi se durează prea mult și eu nu sunt genul de om care are răbdare. Bine, uneori e omul de genul ăla, dar...
Iar, bă, mai dă-te cu apa voastră cu tot. Cu apa voastră cu tot. Ce nervantă e apa, vere și lava când dau-te. E foarte nervantă, vere, lava și apa dacă dai de ea. Îmi bag picioarele. Mama, dar eu n-am iron. Mamă, n-am dat de iron și eu vreau să iau diamant. Știi capul. Da. Deja dăm de diamante, ar trebui să dăm deja. La stratul 11, din câte știu eu. Bun, dă-i tată laminat, dă-i. Bine, stai că am dat iron, bine. Bun, avem și pickaxe dacă găsim diamante. Numai că ne trebuie furnace, dar nu-i problemă că facem. Stai așa. A, da, băgăm scând din asta. Adunăm. Știi ce? Uite cum facem, pun eu aici mai bine. Asta. Așa. Și cu asta. Și pe la stratul 9 cam așa poți găsi diamante, deci... Na. De chiar ni iron, mă, am reușit să văd, stai.
Deci e ceasul, bă, tatu, eu nu mă uit deasupra. Să mă uit și deasupra, ok, eu nu mă uit, eu mă uit deasupra, eu mă uit peste tot în afară, de deasupra nu mă uit deloc. Bun, mai la cât produc, trebuie să-mi fac alt buletin. Ce? Ce naiba, mă? Nu dau de diamante, numai de iron. Aolo, nu pot să dau și eu de una, bă, niciun diamant de vere, măcar unul, măcar. N-am noroc deloc să-mi bag picioarele. Zero noroc. Nu iau astea că nu trebuie. Și cum ar fi astea să fie diamante? Dar n-are cum astea diamante. Niciodată. Astea-s din alea albastre. Bun, eu aici îmi pot face deja căsuță. Timeset. Day. Bun. Eu deja aici îmi pot face căsuță. Bază, ce căsuță, sparg. Așa, fac așa, bang, sparg. Sparg aici, bang, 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 bang. Bă, dar nu găsesc niciun diamant. Dar niciunul. 17 era. Bun. Bă, dar zero diamante, vreau serios, serios. Zero diamante. Bine! Bine pentru ce? Pentru nimic. Bă, cred că ne ducem un pic mai jos, băga-mi și picioarele. Dar n-am, ori am greșit eu, dar n-am cum să greșesc, vere. N-am cum să greșesc, vere, cum să fie la alt strat diamantele, că eu la 11 știu că-s. Și uite-te că am căutat la 11, uite-te cât am căutat și nu găsesc. Și pe acolo am căutat un pic, și pe aici, și pe sus, de sus am luat diamante. Piste tot, dar nu mai iron, că bine și iron e bun, dar totuși, na. La cât produc, trebuie să fac al buletin. Stai așa să mă uit pe sus.